Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Suntem în cartea Esterei. Din când în când mă mai opresc și stăm la, de exemplu, acum am stat la acel aspect, faptul că oameni care reușesc să fac dincolo de ceea ce fac majoritatea oamenilor, nu este la întâmplare, au acces la anumite cunoștințe sau, ca să zic așa, au acces la anumite secrete. Și am văzut că secretul Domnului este pentru cei care se tem de El și a se teme de Dumnezeu are de a face cu închinare. Dar din nou aici e foarte important să mergem în Scriptura și să vedem ce anume Dumnezeu numește închinare. Pentru că în timp de obicei cuvintele își pierd înțelesul adevărat, mai ales în domeniul spiritual. Cu cât anumite practici, anumite experiențe sunt absente și nu mai sunt, au rămas doar cuvintele. În timp, generație după generație nu se mai transmite practică sau experiență, se transmite doar anumite cuvinte. De aceea, în timp, cuvintele își pierd semnificația. Și uneori capătă o semnificație care nu este cea originală, ca să zic așa. Deci, ca cuvântul închinare, e bine să vedem, ok, în Scriptură, ce înseamnă. Astăzi am spus, nu știu, a fost ieri, alaltieri, că vreau să-ți spun puțin contextul în care m-am întors la Dumnezeu. Nu să fie marturia mea, nu să dau marturia mea, dar o să vorbesc de un aspect, de exemplu, de locul unde am crescut. Pentru a te ajuta să nu doar mă auzi spunând anumite lucruri, dar să mă pui într-un anumit context. Să vezi contextul unde am crescut. Și de ce, de exemplu, sunt anumite lucruri care le spun și le spun așa cu o anumită siguranță și uneori cu o anumită îndrăzneală. Dar cred că pentru a ajuta pe unii, e bine să pun lucrurile într-un anumit context. Și anume, anumit aspect, contextul, orașul sau societate în care am crescut, te poate ajuta să mă înțelegi mai bine și poate să fiu uneori îngăduitor, poate chiar să mă iert când spun poate ceva care te supără. Dar apropo, deși nu se poate posta direct pe grup, e un motiv pentru care, pe grupele, pentru că sunt câteva grupe de proteine, câteva grupe WhatsApp, chiar dacă nu se poate posta direct, dar în privat sunt frați sau surori care, când au nelămurire, îmi scriu. Nu răspund tot timpul în același zi, dar mereu răspund. Dar nu răspund mereu în același zi, dar mereu răspund când, de exemplu, sunt nelămurire și mă întreabă sau uneori mă ajută adică vin cu anumite sugestii și sunt deschis. Ok, aș vrea să-ți vorbesc de un aspect interesant din societate unde am crescut. Dar înainte chiar vreau să citesc un text din Biblie care e destul de interesant și are legătura și cu ce am zis deja și mai devreme în ceea ce privește în timp cuvintele se schimbă. Semnificația lor sau chiar și cuvintele. În 1 Samuel, capitolul 9, Biblia zice așa. 1 Samuel 9, capitolul 9. Și Biblia spune: odinioară în Israel, când se ducea cineva să întrebe pe Dumnezeu, zicea: haidem să mergem la văzător. Căci acela care se numește azi proroc se numea odinioară văzător. Deci când s-au schimbat generațiile,
același funcție, același om, cel la care te duci să-L întrebi pe Dumnezeu, să-L cauți pe Dumnezeu, nu se mai numea văzător, se numea acum proroc. S-a schimbat cuvinte. Bun, aici nu este grav pentru că este același funcție, dar ce este trist este că uneori cu schimbare de generație nu se schimbă, când se schimbă cuvântul, e încă ok. Dar când se schimbă semnificația, atunci acolo intervin probleme. Dar, în fine, într-o societate, fiecare societate, de exemplu aici suntem în același societate în Israel, dar în funcție de vreme în care te aflai în Israel, dai un anumit nume. De exemplu, a fost o perioadă unde ziceai, hai să mergem la văzător, și iată o altă perioadă în societate în Israel, unde nu se mai zice haideți la văzător, dar se zice haideți la proroc. O mică paranteză, sunt mai multe tipuri de proroci. Există proroci care sunt văzători. Ei văd, li se deschid ochi și văd. Există proroci care ei aud. De exemplu, Ezechiel a văzut multe. Dar, de exemplu, dacă te uiți la Samuel, care și el este un proroc, nu vezi că este așa văzător. Adică nu se descrie câte viziuni a avut. Dar el, cuvântul Domnului se descoperea prin cuvânt. Și l-a uzat. Deci era proroc. Deci există divers tipi de proroc. Sunt proroci care sunt văzători. Sunt proroci care nu sunt văzători, dar sunt proroci. Și de aceea este mult mai corect să zici, hai să mergem la proroc. Pentru că dacă zici văzător, s-ar putea că cel la care te duci să-L întrebi pe Dumnezeu să fie proroc, dar să nu fie văzător. În fine, asta era doar o paranteză. În fine. Dar vreau doar să-ți arăt aici că contează numele care se dă, contează și uneori chiar pot evolua. Aș vrea să spun cum se numește în societatea unde am crescut, cum se numește un vrăjitor și cum se numește un pastor sau un preot sau un slujitor al lui Dumnezeu. Pentru că de fapt se numesc la fel, cu o mică diferență. În societatea unde am crescut, vrăjitorul se numește nganga. Vrăjitor, nganga. Iar preotul, pastorul, slujitorul lui Dumnezeu, se numește nganga nzambe. Nzambe înseamnă Dumnezeu. Deci vrăjitorul se numește vrăjitor, iar preot, pastor, slujitorul lui Dumnezeu se numește vrăjitorul lui Dumnezeu. Nganga nzambe. Vrăjitorul lui Dumnezeu. Și de obicei, în societatea unde am crescut, oamenii se duc la vrăjitor pentru o varietate de probleme. Copiii nu învață bine la școală, se duc la un vrăjitor. Am început o afacere, vreau să meargă foarte bine, se duc la un vrăjitor. Cineva care este singur, fie un ea sau un el, și vrea să se căsătorească, se duce la un vrăjitor. Deci cam toate problemele cu care oamenii se confruntă, da? Dragoste, sănătate, bani, toate aceste domenii se duc la vrăjitor. Acum, că în orice domeniu există mulți șarlatani și acolo în domeniul ăsta sunt șarlatani, dar sunt unii care nu sunt. Și efectiv, unii din ei, adică nu se poate nega, reușesc să ajute pe cei care se duc să cer ajutorul lor în diverse situații, bineînțeles contra cost. Și când zic aici contra cost,
nu ceea ce o să dea la vrăjitor, dar costul în sensul la ce va trebui să renunțe sau ce va trebui să dea pentru a obține ce dorește. Da. Și de obicei, sunt vrăjitori care sunt foarte onesti, care spun din start cât va costa lucru care tu îl cauți. Alții sunt mai diplomatic, te duc să înceapă, să zic, procesul de ajutor și în timp ei încep să-ți descopere cât trebuie să te coste. Uneori, dacă ai dorit un lucru foarte mare, să ajunge bineînțeles, până la punctul unde îți zic, ok, vei primi asta, bani, slavă care ce o vei primi, dar va trebui să dai cineva care ți este scump, de exemplu, să jertfezi pe cineva. Și bineînțeles, nu tu te duci cu cuțitul să omori acea persoană. Nu, pur și simplu, ei zic, tu ne aduci Astea sunt chestii cunoscute, da, în Africa. Nu e nimic, nu e o taină asta. Ei zic, aduci un animal și, de fapt, animalul respectiv reprezintă. Când tu dai animal, reprezintă acea persoană dragă care tu, de fapt, tu o dai ca să fie o jertfă, că tu să obții ceea ce vrei. Dar legea reprezentării. Și vrăjitor cunosc asta și aplică asta, da? Nu e nevoie să fie persoană, dar nevoie să fie un animal care îl reprezintă, da? Și în Biblie avem legea reprezentării. În fine. Și se duc și reușești să aibă unii din ei rezultate, ok? Și asta este înganga, asta este vrăjitor. Acum, pastorul, preotul slujitorul lui Dumnezeu este numit vrăjitorul lui Dumnezeu. Deci, în mintea, în conștiința colectivă, vrăjitorul lui Dumnezeu este un vrăjitor de calitate superioară. Pentru că nu este doar vrăjitor, e vrăjitorul lui Dumnezeu. Vreau să ajut doar câțiva care e normal, știi doar lucrurile care ai văzut, dar, de exemplu, eu nu știu ce se întâmplă în Brazilia, nu cunosc, sau în China. N-am fost acolo, n-am trăit acolo. Dar vreau să-ți împărtășesc de unde am trăit. Domnul Iisus, de exemplu, spune, mai am multe oi care nu sunt din, cum se zice, staul acesta. Dar o să fie o singură turmă, un singur pastor. Deci există creștini care nu sunt în staulul tău, adică există creștini, există locuri care sunt diferite de cultura unde tu ai crescut, unde Dumnezeu și acolo se duce să mântuiască. Da? Și vreau doar să-ți arăt un anumit aspect care poate nu-l știi pentru că nu ești de acolo. Pentru a te ajuta să înțelegi anumite fenomene, să nu le judeci repede fără să le înțelegi. Deci, Nganganzambe este așteptat să fie un vrăjitor de grad superior decât simplu vrăjitor. De ce? Pentru că se presupune că l-are pe Dumnezeu. Și atunci aici este o dilemă. Dacă tu te vii și zici Iisus Hristos e Domn, ea tot puternic, înviat, tot ce cântăm noi extraordinar, ok. Un om de acolo, hai să zic, soția lui nu putea să aibă copii. Se duce la vrăjitor și reușește să aibă copii. Automat, în mintea lui, tu ca și vrăjitorul lui Dumnezeu, trebuie să fii în stare să faci asta. Și mai mult. De fapt, dacă vrăjitorul adevărat nu reușește, tu ar trebui să reușești. Pentru că ești vrăjitorul lui Dumnezeu. Bine, dacă ești, nu știu, pastor, slujitor sau cum se numește, preot sau așa mai departe. Dacă așa te prezint. Cu alte cuvinte, pentru că ești vrăjitorul lui Dumnezeu, nu ai cum doar să vii cu cuvânt și punct. Trebuie să vii cu cuvânt și cu putere. Pentru că dacă vii doar cu cuvânt, chiar dacă este bun, ei chiar vor avea
îndoiel asupra ta că chiar ești cu Dumnezeu. E doar cultura, îți explic doar cultura de acolo. Nu zic că nu intri în dezbatere dacă este corectă, dacă nu este corectă, îți explic doar cum stau lucrurile acolo, da? Deci dacă tu vii doar cu teoria, eu să zic, stai puțin, tu ești presupus să fii vrăjitorul lui Dumnezeu. Cu ce în mod practic ai putut să ajut oamenii care aveau probleme la care nu găseau soluții? Asta este așteptare. De aceea, în multe părți din Africa, dacă te duci doar cu Evanghelia, sigur, vei avea unii care o să te asculte. Dar cei mai mulți care au adunat milioane sunt cei care au venit cu un Iisus care aduce soluții. Un Iisus care vindecă. Un Iisus care eliberează. De aceea, de exemplu, continentul african a avut nevoie de misionar sau cum vrei să numești, cum este, de exemplu, cum a fost Renard Bonke, cum a fost Tel Osborne. Aici, poate nu ești de acord cu teologia lor, dar nu poți nega că acei oameni au predicat la milioane Iisus și pocăință, prostituate s-au convertit, vrăjitori s-au convertit. Deci măcar asta trebuie recunoscut și respectat, chiar dacă nu ești de acord cu teologia omului. Dar de aceea astfel de oameni au avut un ecou în Africa, pentru că, într-adevăr, oamenii au zis, da, asta este un vrăjitor al lui Dumnezeu. Pentru că chiar vrăjitorii noștri, când au încercat să facă lucruri împotriva lor, n-au avut succes. Da, cu adevărat, asta este un vrăjitor lui Dumnezeu. Asta este contextul în care am crescut. Și atunci, cunosc vrăjitori care sunt capabili să fac lucruri uimitoare. Adică cunosc, nu eu personal, dar, adică nu că sunt prieten, dar se cunosc, da? Care pot face lucruri uimitoare. Și se știe că ei lucrează cu întunericul. Atunci dilema mea este aceasta. Dacă eu proclam că sunt cu lumină și nu pot să manifest niciun gram de putere, e problematic. Într-o societate unde poate aici, unde nu există așa ceva, bine, există, dar nu este așa să zic că nu e așa frecvent, așa, nu e așa curent, nu e așa poate, nu știu ce, popular, ca să zic așa. E ok să spui doar Evanghelie și atât. Restul, pentru celelalte lucruri, ne descurcăm când putem. Cum putem. Dar într-o societate unde vezi pe alții care în mod palpabil manifestă o anumită putere spirituală, nu ai cum să vii doar cu cuvinte, nu ești luat în serios. Vrei să-ți dau un exemplu? Când Moise se duce la Faraon, dacă Moise doar vorbea, nu putea să fie luat în serios. De aceea deja Dumnezeu care știa unde îl trimitea, la Faraon care avea vrăjitor, Dumnezeu zice, ok, du-te, îți dau și semne. Pentru că vei vorbi, el va avea vrăjitor care sunt în stare să facă multe lucruri deosebite. Dar eu să-ți dau să faci mai mult și Moise va face mai mult decât ei. Și vă amintiți, există al treilea semn sau al patrulea, nu mă duc să citesc pentru că ora este înaintată, vrăjitorul lui Faraon spun, n-au putut să reproducă și se duc la Faraon și spun, aici este degetul lui Dumnezeu. Aici recunoaște. Asta nu mai este doar vorba de vrăjitorie. Aici este degetul lui Dumnezeu. Deci, trebuia asta. Dar, de exemplu, dacă Faraon n-avea niciun vrăjitor, era ok ca Moise să se ducă doar cu vorbe. Doar să vorbească, la un moment dat poate l-ar fi convins. Dar un Faraon care are vrăjitor, care fac lucruri supranaturale, care nu poți să le negi, n-are cum să te asculte că vii doar cu cuvinte. Dovada este că atunci când Moise aruncă șarpele, da, Faraon râde
când arunc toiagul ca să schimbe șapele, Faraon zâmbește, râde, zice, crezi că mă impresionez cu asta? Vrăjitorii mei poate să facă la fel. Vrăjitori, veniți să-i demonstrați și voi. Deci când trăiești într-o societate unde vrăjitoria este populară, nu poți să vii cu Evanghelie doar cu cuvânt. Ai nevoie la un moment dat să demonstrezi că Iisus al tău este mai puternic. Ai nevoie să demonstrezi anumite lucruri, să faci anumite lucruri care o să le facă pe vrăjitor, să mărturisească, să spună, nu, aici este altceva, e degetul lui Dumnezeu. Asta e societatea în care am crescut. Deci eu nu pot să despart Evanghelia de manifestare a puterii lui Dumnezeu. Încerc să-ți explic ca să înțelegi. Și o să închei cu un lucru practic. Închei cu un lucru practic. Este cineva, de exemplu, care este chinuit de niște durere. Da? Există așa ceva, nu? Adică nimeni nu o să-mi zică, nu mai există cineva să fie chinuit de durere, există doar în Biblie. Dar atunci o să zic pe ce planetă trăiești, ok? Dacă o astfel de persoană, da, chinuit de durere, se duce la vrăjitorul lui Dumnezeu. Și vrăjitorul lui Dumnezeu îi spune, uite, tot ce pot să-ți fac e să-ți predic cuvântul, restul vedem. Ce va face Dumnezeu, va face. Dacă o să vrea, o să fie bine. Dacă nu o să vrea, nu o să fie bine. Asta este în societatea în care sunt, este un răspuns inacceptabil. Adică tu, vrăjitorul lui Dumnezeu, nu poți să ajuți cineva chinuit de demon. Devine o problemă. Deci, am vrut doar să spun contextul unde am crescut. Unde pastorul sau preotul, numele lui este vrăjitorul lui Dumnezeu. Și n-are cum să vină doar cu vorbe. Și de aceea, de exemplu, când te uiți, poate o să vezi pe internet sau nu știu ce, anumite evenimente și o să spui, ăștia alergă doar după minuni. Nu e vorba că alergă doar după minuni. Este o altă societate. Nu e vorba doar că alergă după supranatural. Nu. În societatea respectivă există deja supranatural, care nu este supranaturalul lui Dumnezeu. Și atunci când tu vii și zici că ai Dumnezeu, ei se așteaptă să vadă. Ok? Deci, asta e contextul în care am crescut. Tu nu ai ales unde te-ai născut. Dacă ai ales, te rog, scrie-mi, arată-mi secretul. Cum ai făcut să alegi unde te-ai născut? Eu n-am ales să mă nasc în contextul respectiv, dar m-am născut și sunt, vreau, nu vreau, un produs de acest context, cum tu ești produsul contextului în care ai crescut. Nimeni nu s-a născut așa, în vacuum, în vid. Te-ai născut într-un context social, cultural, care te influențează. Chiar după ce te-ai întors la Dumnezeu, tot faci parte dintr-un anumit context, care te influențează și acum. Așa că sper că vei înțelege că m-am născut într-un alt context, poate, care este diferit de al tău. Și la fel cum și tu ești influențat de contextul în care te-ai născut, unde poate există zero vrăjitorie, da? Sunt povești care se văd doar în filme. Eu sunt dintr-un alt context și atunci este normal ca anumite puncte să accept să le abordăm diferit. Ok. O să închei aici. Știu că sunt mai mulți care, cum să spun, au mai intrat pe grup, poate m-au auzit, dar nu știți de unde sunt născut din Congo. Apropo, când vorbesc de Africa, sunt născut din Congo. Și vreau doar să vă dau contextul ăsta, ca să nu vă supărați sau să nu vă enervați
când vorbesc despre un Iisus care vindecă, care face. Și nici de cum, mulțumesc, un frate mi-a tras atenție, nici de cum, când dau astfel de mărturii, nu vreau să spun, nu trebuie să mergem la doctor, nu trebuie să folosim, cum să spun, dezvoltarea, de exemplu, științei care poate să ne ajute să rezolvăm anumite probleme. Nici de cum, nu e vorba de asta, da? Pentru că să știu că unii sunt la extremă, ajung în extrema cealaltă. Dar nu zic asta ca să zic, când, de exemplu, zic Iisus vindecă, nu vreau să spun prin asta, nu te duci la spital sau n-ai nevoie de doctor. Zic doar un adevăr care este biblic, pur și simplu. Da. Cum să spun? Deci, am vrut să spun asta, știu că sunt un pic lung azi dimineața. Am vrut să spun asta pentru că mai departe, adică vorbim de Estera, dar mai departe o să ajungem să vorbim de anumite lucruri care cred e bine totuși să știi contextul din care vorbesc. Da, ca să pot să mă ierți când o să fie nevoie să mă iert, că zic poate ceva care supără și apoi zic, nu, hai să-l iert, că săracul de el s-a născut unde era plin de vrăjitorie și apoi să-l înțeleg, hai să-l iert, măcar să mă iert așa. Ok, bine, am terminat pentru azi, știu că am fost un pic lung, Dumnezeu să te binecuvinteze.